Gata. Asta e partea a doua. Dar partea a doua pentru ele. Am obosit. Eu am terminat. Eu mai am un, mai am ăsta. 10 culori vrei să faci și... Eu acum vă bag la Alexandra că ea a obosit. Hai, Alexandra, și ce culori faci? Fă și tu ce culori vrei. Stați, bă, las că mă duc eu. Lasă-mă pe mine, Alexandra, că eu sunt mai furioasă. Mai furioasă, iată-te la ea. Are să stai tu cu telefonul. Era să zic cu camera. Bună, da. Hai să ne urmărim. Să vedem ce se întâmplă, să vedem ce se întâmplă, să vedem. Am arătat, i-ați văzut pe toți. Da, parcă arătăm ceva. Sunt încă în pijamare, cu dați-mi mie și papucii de casă și gata. Pa, ne vedem data viitoare. Pa! Ziceți pa! Pa! Plecat! Dacă vreți să scrieți comentarii dacă facem partea de 3